Teodor Popovici, profesor Teodor Popovici. Anul ăsta am făcut un lucru bun. De tutun, alcool, m-am lăsat cu temei. M-am gândit să mă las și de femei. Dar nu chiar cu totul nebun. Lasă ele. Prepoziția nea o dați într-o parte și să fiți buni. Da. Trebuie transformată în așa, catren, epigramat. Medicament femeia. Femeia e un medicament folositor. Dacă îl primești noaptea în dormitor. Te aruncă în fiori și sudori, însă rămâi și fără bănișori. Și chiar noaptea e... Dar cu epigramă tot rămâi. Da. Care faci toți bani. Este o replică aici, dacă Un se medic poate. în vizită la cimitir. Pe ăsta eu l-am tratat și pe ăsta l-am operat. Uite, și o groapă goală. Nu e operat, a fugit din sală. Finalul unui sărut. Sub nucul de la poartă am sărutat o duduie. Acum ea mi-e nevastă, dar și capul îi prinde cu cuie. Și-ai căzut nuși din cap. Dulceața dragostei. La început, când te îndrăgostești, duduie îți pare că e o ciocolată. Dulce și la trup bine formată, dar și o cunoști când o dezvălești. Dezgălești sau o dezgălești? Da. Aici, Nu, și în ajun de anul nou, toți vor cadouri de la Moș Crăciun, la alții, în ajun de anul nou. Toți au scris lui Moș Crăciun. Să le facă câte un cadou bun. Numai președintele Sarsăilă i-a scris lui Moș Gerilă. Așa. Favoarea. Ca stomatolog, nu chiar rău, președintelui aș face o favoare. Să-i pun degeaba, de ferestrău, să-și taie creanga de sub picioare. Mulțumesc. Da, un moment festiv pentru contribuții la organizarea festivalului Donici Culte Înțelepciunii, ediția 2016, se acordă diplomă de excelență domnului Teodor Popovici, încă o dată, pentru contribuții deosebite. Teodor Popovici a contribuit la organizare, dar exact în momentul acela s-a îmbolnăvit tare și Am avut gripă. a venit fratele lui și special a adus contribuția, fiindcă noi altfel n-am fi reușit să facem festivalul. Păi trebuie și Anul ăsta